Poftim! Mi l-au văzut în mână. Ce e aia? 35. Suntem în fucking Stau la 2 noaptea. Pov, te pregătești de concert la Bruno. Din greșeală am închis filmarea, deci Pov, te pregătești la concert la Bruno. Dar nu avem bilete. Eu sunt așa. Nu avem bilete, Dar noi merem în Berlin la 5 ore. Merem așa, la o plimbare, cum s-ar zice. Ea măcar are outfit, bam bam bam. Eu mi-am făcut el mustața. Daily vlog. După... Vai de ce bate vântul. După jumătate de oră sau o oră de la ultima filmare, am pornit și noi la drum. Este ora 11:30, Berlinul e la aproximativ 5 ore de noi. Avem de străbătut Hamburgul, care de obicei înseamnă trafic. Aici au ieșit toți fermierii afară. Așa. Încă Waze-ul nu-i băgat. Și sperăm să ajungem la timp. Concertul începe la 6. Trebuie să parcăm mașina undeva așa. Fata deja e pe butoane. încă n-am luat biletele. Poftim! Bă, picior, până la ce merem? Merem să ne plimbăm până în Berlin și înapoi? Nu poate. No, aia e. Revenim cu update-uri de pe drum. Yo, vlog, update la vlog. Suntem lângă Hamburg. Este ora 12:35 și s-ar putea să nu mai ajungem la Bruno, să fie o schimbare de planuri. Încă nu se știe exact ce se va întâmpla. Momentan urmează să intrăm în Hamburg. După cum se aude, ne pregătim versurile, dar încă nu suntem siguri dacă mergem sau nu. Așa că poate va fi doar un trip de o zi la Hamburg. Nu până la Berlin, că nu mergem până la Berlin ca să ne întoarcem. Nu? La ea e rău. Moare de cald. Daily vlog, Aston Martin Vantage V12. Din punctul meu de vedere, nu neapărat modelul ăsta, dar Aston Martin, cel mai frumos supercar. Cel mai frumos supercar. Așa, new money cu old money combinat. Ei, yo, daily vlog. Continuăm aventura spre Berlin. Până la urmă mergem, dar era să nu mai mergem. Și de ce era să nu mai mergem? Pentru că noi, fiind români, am încercat să luăm biletele mai ieftin. Și am tot băgat biletele în coș și am mers până la capăt și am ieșit de pe pagină și iarăși, și iarăși, și iarăși, și iarăși. Și la un moment dat ne-a apărut eroarea asta, așa că nu faceți ca noi. Dacă vreți să mergeți la concert, luați biletul fără să tot dați refresh, nu? Faceți asta că legit ne-am învârtit, cred că vreo 40 de minute prin Hamburg. Și Nu știam dacă să mergem încă spre Berlin sau pur și simplu să ne oprim în Hamburg și să petrecem acolo ziua. Pentru că nu aveam biletele cumpărate și nu puteam să ne conectăm niciunul la Ticketmaster să le cumpărăm. dar am apelat la niște șmecherii cu VPN și cu cartele din alte țări și am reușit să intru așa pe Ticketmaster și să îl fac. Și așa că continuăm aventura noastră spre domnul Bruno Mars, la care eu sincer mă rog să cânte Billionaire. Știu că nu-i piesa lui, dar e una dintre puținele piese pe care le știu, așa că îi dăm bice! S-a ajuns la capitală! In the summer. Avem și vreme bună la Berlin, numai bună de concert.
Mai avem 17 minute până la parcare. Merge să mâncăm ceva. Și avem transport gratis 2 ore înainte și după concert. Un Ferrari frumos. Nice. Și revenim direct de la concert. Sau poate mai repede. Am intrat într-un mall să căutăm să mâncăm ceva și să sperăm că nu întârziem prea mult la concert. După un donor nebun și un pic de alergat, fix după donor, un pic de energie, am prins și trenul să ne ducă la stadion. Deci nu pierdem concertul. Am ajuns în Berlin, ne distrăm și azi merem și acasă. It is not good, dar ne bucurăm de vibe. Daily vlog. Am luat mare țeapă cu camera. Am încercat să intrăm cu DJI-ul, mi l-au văzut în mână. Ce e aia? Cameră. Nu ai voie. Ce-o trebuie să... Mamă. Plin peste tot, a treia zi. Și toată lumea e roșu, ea e roșu, eu sunt negru. Final. Daily vlog fără daily vlog, că camera nu a mai fost la noi, că trebuie să o lăsăm. Acum am ieșit din nebunie cu 1.590.000 de oameni. Cer scuze că se vede așa întunecat. Ăla e vibe-ul de după concert. Am ieșit și noi. Show de nota 10. O ai putut să dansezi, să stai, să... bestial. Am fost la Drake, ca idee mi-a plăcut mult mai mult decât la Drake. Și acum vedem cât facem de aici. Mamă, ce e acolo în parcare. De aici mai avem 20 de minute până la mașină. Și după aia 4 ore până acasă. It's you between my arms, barefoot on the ground, Listening to our favorite song. Perfect, she looks perfect tonight. Ca idee, în
încolo trebuie să mergem și noi. Și cu trenul trebuie să mergem și noi. Și am trebuie să așteptăm, că deja e prea multă lume. Și să sperăm că ajungem până la 5 dimineața acasă. Deci aia e coada ca să mergem cu tramvaiul, metrou, U-Bahn, ce o fi. Ce dracu facem? Mergem pe jos. Da, pe jos să fac o oră jumate, du-te bă de aici. Ce să facem? Stăm acolo, frate. Acolo cât crezi că o să stăm? Vom afla. Câți vrem și în cap într-un metro? Toți de pe peron. N-avem loc să respirăm. 2.500.000 de grade, cald, dar în 35 sau în 24B e mult mai rău. Yo, vlog! Mamă, să-mi bat piciorul, nu mai văd nimic. E 2 noaptea și având în vedere că numai în Germania se poate întâmpla asta, suntem în fucking stau la 2 noaptea. Nu știm ce se întâmplă. Este totul blocat. Am venit din Berlin până aici cu 200 la oră constant ca să scurtez din timp. Și am venit hăbdeam că ui unde ajung. Ajung în Stau la 2 noaptea. Pasagera a dormit. Good morning. Miroasea gunoi. Da, miroase a ghena de gunoi. Deci mie mi se închid ochii. Nu pot să țin deschiși. Cred că ajungem pe când răsare soarele, deci oricum nu mai durează mult, că e ora 2, pe la 4 deja crapă de zi. Așa daily vlog să tot avem. Este fix 2 noaptea, după cum se poate vedea. Revenim când plecăm, sper să nu revin la ora 4 că am plecat de aici. Este 2 și 3 minute și ne-am pornit. Nu am stat mult. Yes! Deci 7 sau 8 minute am stat. mi se închid ochii, eu nu știu cum poți tu să conduci Talent născut. și niște Monster. Sponsor Monster me, please. Monster sponsor us. Him. I don't drink. I don't drink. I don't do drugs. Și la cum arată situația, pare că eu do drugs, you don't do drugs. E cam așa. Eu, prieteni, am ajuns și noi acasă. Deja cum se vede pe filmare, crapă de zi. Acolo se vede frumos luna. E ora 3, 40, 50 spre 4. Am făcut un duș și ne băgăm la somn, că am avut o zi pe cinste, super lungă, super faină. Sperăm că v-a plăcut vlogul. Chiar a fost o aventură pe cinste. Dacă v-a plăcut și v-ați bucurat să fiți în aventura noastră, dați un like, un com, un share, să vadă și oamenii dragi vouă. Și noi ne auzim la următorul vlog. Noapte bună!